Da, suntem cu fiii Gorjului pe una dintre cele mai frumoase șosele din România și din Europa. Suntem pe Transalpina la 2145 de metri. Noi credem că avem puterea, avem deschiderea, avem forța să ajutăm Gorjul pe diversele direcții, direcția economică, direcția culturală, pe partea de învățământ, pentru o dezvoltare viitoare, o dezvoltare cu care să ne mândrim. În momentele următoare îl invit în fața dumneavoastră pentru o adevărată lecție de istorie pe domnul profesor Gheorghe Nichifor, vicepreședintele Consiliului Județean Gorj. Dragi prieteni, sub semnul Marelui Centenar al Unirii din 1918 se desfășoară încă o acțiune de rezonanță organizată de gorjeni. Aș vrea să vă spun însă că anul acesta se împlinește și o sumă rotundă de la atestarea chiar a acestei localități. Este vorba de împlinirea a 555 de ani de la atestarea documentară a localității Padeș. Din nou ne prinde dorul de Eminescu. De aceea suntem astăzi aici. Este dor de domnul Eminescu. Că Gorjul a fost binecuvântat să fie inclus de Eminescu în sfera sa de gânduri și trăiri, e pentru noi cei de azi și pentru cei ce vor veni după noi o mare bucurie sufletească. După cum se știe, acum 140 de ani, Eminescu venea în Gorj, în comuna Țânțăreni, la Florești. Trecerea poetului prin aceste locuri a rămas în amintirea localnicilor care vorbesc despre fântâna lui Eminescu, nudul și conacul poetului. Mândrindu-se cu prezența poetului pe aceste melaguri, oamenii locului au întreprins acțiuni concrete de marcare a acestui fapt onorant pentru ei. Așa a luat naștere primul scenariu literar
muzeul ce poartă numele, concursul de creație literară originală Freamăt de Codru, amplasarea statuii de bronz a poetului în anul 2000. Liga Culturală Piii Gorjului este onorată să contribuie la permanentizarea pelerinajului la Florești, susținând orice proiect ce va pune în valoare prezența poetului pe aceste meleaguri. Prezența noastră aici este și un semn al deschiderii ligii spre marile proiecte culturale ale gorjenilor, cunoașterea mai bine a lui Eminescu fiind cu siguranță unul dintre aceste lucruri. Numele meu este Iulia Chira, sunt reprezentant al Ligii Fiii Gorjului, secretar general și ca în fiecare an suntem prezenți la Târgul de Turism de la Romexpo. Dragi gorjeni de pretutindeni, vă invităm la standul
Gorjului și vă dorim ca pe meleagurile Gorjului să vă găsiți o mini-vacanță sau cel puțin câteva zile să le petreceți în liniște și să vizitați ansamblul Brâncuș, care este foarte interesant și unic în lume. Vă mulțumesc! Pot să vă zic, bună ziua, vizitați județul Gorj, frumos, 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 ca de fiecare dată, în fiecare an, la standul județului Gorj, la Târgul de Turism. Vă aștept cu drag, nu numai la Târgul de Turism, chiar și în județ. Salutare, sunt Avi Colen și după cum vedeți, Gorjul ca în fiecare an prezent la Târgul de Turism. Eu sunt ambasadorul de la Gorj, acasă vin de unde s-a născut Brâncuș și mă simt acasă. Vizitați standul Gorjului. Vă pup! Liga Fiii Gorjului a primit cu plăcere invitația doamnei Claudia, gorjeanca noastră, pentru a fi prezenți la această manifestare de suflet închinată domnului Eminescu. Ne-am bucurat foarte mult să vedem lucruri deosebite, să vedem recitându-se din poeziile lui Eminescu și de asemenea să vedem cântece frumoase interpretate în acest cadru deosebit al Palatului Parlamentului, unde sigur vor avea loc și manifestările omagiale legate de artistul nostru, de Constantin Brâncuș. Mulțumim organizatorului, mulțumim domnului Mihai Costin și în primul rând doamnei Claudia, care de fiecare dată ne-a primit cu prietenie și cu o atenție deosebită. Doresc să urez un sincer la mulți ani tuturor
gorjenilor de pretutindeni, tuturor oltenilor, care sunt convinsă că sunt cu sufletul la locurile natale. Sunt la o manifestare deosebit de interesantă la Palatul Parlamentului, Sala Brâncuș, mai precis un eveniment dedicat lui Eminescu pentru Liga Fiei Gorjului, cu deosebit respect pentru dumneavoastră, Iulia Chira. Ce înseamnă pentru mine Brâncuș? Brâncuș înseamnă în primul rând acasă. Însemn eu, Claudia Montea, născută pe meleagurile Gorjului, mai precis la Târgu Jiu. Pentru mine Brâncuș înseamnă acești doi prieteni minunați, Sabin Stamatescu, președintele Fundației Fiii Gorjului, și Iulia Chira, care au venit special în această seară. Sunt comisar șef Diana Petrescu de la Centrul Cultural al Ministerului Afacerilor Interne și mă aflu printre organizatorii acestui minunat eveniment dedicat zilei de 19 februarie, Ziua Brâncuș. O zi foarte importantă pentru noi, gorjenii, pentru noi, românii. Îl sărbătorim pe marele creator Brâncuș. Mulțumesc mult de tot pentru invitație, Ovidiu Popescu. Sunt foarte fericită că fac parte astăzi dintre invitații de onoare ai Asociației Acasă la Brâncuș și ai Fiii Ligii Gorjului. Mulțumesc mult de tot pe această cale lui Sabin Stamatescu.